Încă de când eram copil am trăit o viață toxică. Droguri, bătăi, curve și anturaje proaste. Cum s-ar spune, I was living in a tough life. Cu timpul am început să văd lumina. Am văzut că mai este speranță. Nu voiam să cad prea de bicilor, dar am făcut-o. Și aproape m-a gustat viața. Cu toate că am scăpat de tot răul, încă este o parte din mine care a rămas acolo. Și anume, partea mea întunecată. De cele mai multe ori, partea întunecată mă face să mă întreb: de ce mă mai trezesc dimineața? De ce continui să fac ceea ce fac? Dar apoi mi-amintesc că am un vis pe care trebuie să-l îndeplinesc. Munca mea de 7 ani să dea roade. Da, dar dacă nu va reuși niciodată. Ei bine, dacă nu va reuși, măcar am murit încercând. Yeah. Față, spate, stânga, dreapta, gata să fac fapta, relaxa bacioata. Yeah. Față, spate, stânga, dreapta, gata să fac fapta, relaxa bacioata. Sunt fericit doar când am bani în portovel. Nu pot să stau pe loc că sunt la alt nivel. Sunt neînfricat fiindcă am lama în buzunar. Sunt cel mai bun, mai înțeles ce nu se clar. Yeah. Palme peste față, nu vorbesc cu zdreanță, păstrează distanță că îmi vine greață. Yeah. Vreau un mili și un Rolex cu diamante. Aur curaj în 24 de carate. Stau relaxat, îmi face cap, îi dau să fumeze blunt. Tofu după m-am tirat. Yeah. Față, spate, stânga, dreapta, gata să fac fapta, relaxa bacioata.